Data de 1 aprilie este recunoscută ca fiind ziua păcălelilor în majoritatea țărilor lumii. Marcată mai întâi în Europa, a trecut peste ocean și apoi s-a răspândit pe tot globul. Nici românii nu se lasă mai prejos când e vorba de păcălit. Și dacă n-ați reușit să faceți o farsă până acum, vă dăm noi câteva idei. Iată câteva idei de păcăleli. Lipește-i prietenului tău pe spate o bandă antifurt. În momentul în care va încerca să iasă din magazin, o să declanșeze alarmă. Cumpără o pungă de chipsuri, de preferat una cât mai mare, toarnă piper măcinat peste chipsuri, încercând să agiți punga în așa fel încât să nu vergi conținutul. Mergi la colegii de clasă sau de servici și servește insistent. Rezultatul: se va consuma din ce în ce mai multă apă. Învelește mașina unui prieten cu ziare sau hârtie igienică. Încearcă să faci asta în timpul zilei, chiar dacă vor fi trecători. Puneți o colegă să-ți sune prietena și să se dea drept actuala prietenă. Indiferent de farsa pe care o alegi, gândește-te bine însă înainte de a face asta. Asigură-te că îl cunoști foarte bine pe cel pe care ai de gând să-l surprinzi, că știe să guste glumele și mai mult decât atât că nu are probleme cardiace. Iar dacă vrei să faci o glumă șefilor sau profesorilor de la școală, ai grijă ca farsa să nu fie prea nesărată. Altfel riști să te trezești cu un 3 sau chiar cu nota scăzută la purtare în cazul profesorilor, iar în cazul șefilor, mai rău să rămâi fără serviciu.